Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragilor, la un nou videoclip. Astăzi mi-a sosit un nou colet de la Temu și, bineînțeles, ca de fiecare dată mă bucur și împărtășesc cu voi bucuria mea, nu înainte de a vă invita să descărcați aplicația Temu dacă nu ați făcut-o până acum, accesând linkul din descrierea acestui videoclip și, de asemenea, să căutați codul ACR 602561 este codul care e afișat, dar îl puteți găsi și în descrierea acestui videoclip. De asemenea, vă invit să vă alăturați programului Temu pentru influenceri. În acest fel puteți să câștigați foarte frumos alături de Temu și alături de mine prin accesarea multor cupoane și reduceri și, bineînțeles, în funcție și de activitatea desfășurată, câștigurile sunt pe măsură. Pentru influenceri, să știți că Temu dă această posibilitate de a testa produsele. Veți primi acolo un credit pentru început destinat cumpărăturilor Temu și acolo veți putea pune în coș absolut gratis, în valoarea acelor bani, produse care vă interesează, care sunt pe pacul vostru și vreți să le testați. Pentru a beneficia de aceste produse, trebuie selectat în euro, nu în lei. Deci, în momentul în care se trimite comanda, trebuie setată această opțiune a plății în euro. Creditul este afișat în portofelul fiecărui cont în parte, dar despre aceste lucruri vom vorbi pe parcurs. Acum haideți să vedem ce conține acest colet. Vă împărtășesc și vouă cu mare drag produsele Temu pe care eu pur și simplu le ador. V-am spus, de 2 ani tot fac comenzi pe Temu și am avut ocazia să testez multe produse. Apropo de produse, cele 2 moriște pe care le puteți vedea în spatele meu sunt tot de la Temu, bineînțeles, și o să las link-urile în descrierea acestui videoclip ca să puteți să vedeți și prețurile și mai multe detalii despre ele. Sunt atât pentru aspect, căci nu așa ne bucură privirea, dar v-am spus, sunt și foarte bune pentru a înlătura dăunătorii din grădină, precum cârtițele, prin zgomotul pe care ele îl fac în momentul în care se învârt, se mai sperie cârtițele și acest lucru este foarte benefic pentru grădina noastră. Ne putem proteja culturile în acest fel. Acum, să vă arăt așa pe rând ce anume conține acest colet. Vreau să încep cu cele mai mari. Aici să vedem ce avem. Sunt produse pe care le-a selectat soțul meu, pentru că el se ocupă de stupii de albine. V-am spus, avem stupi de albine în fața casei și apicultorul casei este Iulian, soțul meu. Aici a cumpărat un nucleu pentru albine, pentru regine, ca să le mulțească. O să las linkul la fiecare produs în parte în descrierea acestui videoclip și detalii puteți observa și prețul, evident, afișat atât pe videoclip cât și în descrierea acestui videoclip. Nu o să umblu acum aici pentru că nu știu exact, v-am spus, nu eu mă ocup de stupii de albine, ci Iulian, dar o să vă pun pe parcurs, o să vă arăt exact cum anume funcționează când va interveni la stupii de albine. Și aici este un nucleu, ca să înmulțească el reginele. În acest fel nu le mai cumpără. Mai avem la fel încă un nucleu
Și avem și instrucțiunile de asamblare. Asta este o seringă, la fel pentru tratamentul albinelor în stupi. Asta este, de fapt, sunt mai multe plase de pescuit. Astea sunt mai mult produse pentru soțul meu. Eu am ales mai puține de data asta. Și când o să mergem la pescuit, o să vă arătăm exact cum anume funcționează toate aceste lucruri. Ochelari. Ochelarii care au mai multe întrebuințări, nu doar așa ca să ne protejăm de soare, ci și când facem diverse lucrări pe aici, prin grădină, e bine să ne protejăm ochii când curățăm crenguțele sau știu eu, când ne aflăm în general în natură sau ne plimbăm pur și simplu prin natură, nu-i așa? E bine să ne protejăm de diverse chestii care ar putea să ne intre, inclusiv insectele. De multe ori m-am trezit cu musculițe în ochi și nu e plăcut. Și se vede foarte, foarte clar. Deci sunt foarte, foarte, foarte buni. Nu obosesc ochii. Eu am și probleme cu ochii, cu vederea, din păcate, da, după o anumită vârstă mai avem și probleme cu ochii, dar aceștia sunt excelenți, pur și simplu excelenți, se vede foarte, foarte clar. Foarte buni. Calitate excelentă. Temu. Recomand din toată inima. Asta este o kingă pentru ancorarea diverselor obiecte, inclusiv stupii de albine, pentru că la un vânt puternic e posibil să se întâmple să se dărâme și atunci caturile acelea care vin suprapuse. Și atunci am cumpărat o kingă specială pentru ancorarea stupilor și nu numai. Pentru că este calitate bună, observ, o să mai cumpărăm în următoarele ture de achiziție, o să mai cumpărăm astfel de kingă, pentru că este indispensabilă, nu doar la stupii de albine, e indispensabilă în general când vrem să ancorăm lemnele, spre exemplu, sau orice altceva. Este bine să avem o astfel de kingă. Aici avem... Ce avem? Avem bigudiuri pentru regine, la fel, pentru mulțirea reginelor, a familiilor de albine. Astea sunt special concepute pentru regine și sunt mai multe aici. O cutiuță special concepută pentru înmulțirea reginelor. Încă 2 perechi de ochelari, sigur știu, pentru că am luat în total 3, dar o pereche așa și încă 2 așa, negre. Să vedem cum sunt astea. Astea 2 ar trebui să fie pentru noi și aceștia pentru fetița noastră. Wow! Super! Se vede foarte, foarte bine, clar. Excelent! Super! Super Temu! Îmi plac foarte mult, îi recomand din toată inima. Nu credeți, descărcați aplicația Temu și testați toate aceste produse și o să vedeți că, într-adevăr, sunt produse foarte, foarte bune, calitativ, la prețuri excelente. Excelente. Și dacă mai punem și cadourile, reducerile, cupoanele, o să observați faptul că, într-adevăr, este o afacere să devii colaborator Temu. Este o afacere profitabilă pentru toată lumea. Și acum, ăsta e ultimul produs.
Ultimul produs este un radio, un mini radio de urgență, care nu ocupă mult spațiu, e foarte micuț, tocmai, mini. În ideea de a fi adăugat în rucsacul de supraviețuire, pentru că am vorbit de foarte multe ori despre acest rucsac de supraviețuire de minim 3 zile și o să revin asupra acestui aspect pe această latură. Haideți să vedem acum dacă funcționează acest mini radio. Bateriile, am aici și instrucțiunile de folosire. Să vedem, bateriile nu sunt incluse. În schimb, eu am venit pregătită în ideea să pun și baterii, să vedem dacă funcționează bine. Și le testăm imediat. Ok. Și acum să-i dăm drumul. Super. Foarte mic și e bine să-l avem întotdeauna . Să-l avem întotdeauna în rucsacul nostru de supraviețuire și nu numai, până la urmă, dacă ne plimbăm sau știu eu, vrem să ascultăm ceva, să nu ne plictisim, nu ocupă spațiu, este numai bun. 2 baterii, bineînțeles, trebuie avute în rucsac și bateriile, căci altfel, fără baterii, nu funcționează, evident. Cam atât, dragilor, pentru ziua de astăzi cu acest unboxing. Și acum, bineînțeles, o să vă reamintesc faptul că dacă doriți să testați produsele, să vedeți cât de bune sunt, vă reamintesc, descărcați aplicația Temu, apăsați linkul din descrierea acestui videoclip, veți beneficia. Albina, au ieșit la cules și da, beneficiați de foarte multe reduceri, începând cu 30% și ajungând până la 90% pentru cei care se înscriu și descarcă aplicația Temu și veți descoperi pe parcurs foarte multe surprize, cadouri, cupoane și așa mai departe. Reamintesc faptul că transportul este gratuit și că coletul ajunge în general în 6-11 zile lucrătoare direct acasă la voi. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc mult pentru atenție, toate cele bune, vă doresc multă sănătate, sărbători fericite, sărbători binecuvântate alături de cei dragi vouă. La revedere!